1:30. Așa că acum, pe lângă faptul că am ajuns iar prea devreme în aeroport, trebuie să așteptăm cam 4 ore. Și toate astea pentru că vremea nu trebuie să ne cu noi. E nourat, plouă, fulgeră și tună, când toate avioanele au întârziere. Hello! Noi am ajuns la cazare, din nou, cazare luată de pe Airbnb. Prietenul meu în găsit cazări. Locul unde stăm este absolut senzațional, este atât de frumos, este fix ca în poze și mâine o să fac un tur al casei unde locuim, pentru că acum este noapte și vreau să se vadă așa la lumina naturală. Sunt super încântată de alegerea făcută, mai ales că toată cazarea, cele 3 nopți cât vom sta aici în Atena, au costat nici mai mult, nici mai puțin de 300 de lei. Da, 300 de lei pentru 2 persoane, timp de 3 nopți, bineînțeles cu voucherul de pe Airbnb, pe care îl găsiți în descriere dacă vreți și voi așa, cazări frumoase și ieftine. Așa că mă duc să mă culc, ne vedem mâine. M-am gândit să vă arăt cum e aici la cazare. Aici e ușa în care intrăm și dă direct în bucătărie. Cam așa arată bucătăria. Gazda ne-a lăsat și câteva bunătăți pentru mic dejun, foarte drăguț. Asta e baia. E destul de micuță, dar chiar arată foarte ok. Am și oglindă pentru machiat. Foarte fain. Așa arată sufrageria. Pe canapea avem foarte multe perne colorate de tot felul. O măsuță de cafea. Televizorul. Asta este balconul cu o măsuță și 2 scaunele foarte drăguțe. Priveliștea nu este extraordinară, dar mi-a plăcut mai mult cazarea decât priveliștea, așa că am ales condițiile și felul cum arată cazarea decât view-ul. Și aici, dacă vedeți, sunt niște beculețe, doar că acum degeaba la fred că nu se vede, dar seara este super. Asta este dormitorul. Asta este balconul. Nu mai intru pentru că este același view, doar că nu mai are nimic. Măsuța de machiaj sau vanity table, cum îi se mai spune, unde oricum eu deja mi-am instalat lucrurile și pe măsuța asta la fel, sunt doar ale mele. În partea asta avem un dressing unde iar mi-am instalat eu toate lucrurile. Cam așa arată dormitorul, care e foarte fain. Noi am ieșit acum, este cam 12 ceasul, destul de târziu. De obicei și mult mai devreme, doar că cred că am adormit undeva la ora 3, am fost foarte obosiți. Mergem în cartierul sau în zona de centru Monastirachi, cred că am pronunțat bine, sper, pentru că este o piață, flea market, un fel de bazar, talcioc și vrem să vedem exact despre ce e vorba și ce găsim acolo, așa că vă iau cu mine. Am găsit înghețată de la Ben & Jerry's la Corneci, sunt fericită! Am fost în magazinul cu acele condimente pe care le-ați văzut mai devreme și ne-am luat o grămadă de condimente foarte drăguțe și ieftine.
venit într-un loc aproape de Monastirachi și arată foarte, foarte drăguț. Este o stradă îngustă și în spate este cafeneaua Little Cook. Dacă veniți pe aici, cam așa se vede. Am fost în piața Sintagma și respectiv la Parlament să vedem schimbul de gărzi, care e într-adevăr mai neobișnuit față de ce am văzut în Londra, pentru că e singura comparație pe care pot să o fac. Și acum mergem să vedem grădinile naționale, pentru că sunt foarte aproape de Parlament. Către stadionul olimpic Panathinaikos, cred că așa se cheamă, sper că am pronunțat bine. Numele astea grecești sunt destul de complicate și unele foarte, foarte lungi și nu știu dacă au zis pe fundal, dar sunt foarte mulți gândaci care se numesc cicade și fac așa un zgomot puternic, masculii de fapt, sunt cei care fac un zgomot așa puternic pentru a chema femelele de perechere sau ceva de genul. Urcăm încet, încet spre Acropole. Cam așa este priveliștea momentan în spate. Am ajuns pe Acropole, în spate este Partenorul. Este multă lume într-adevăr, însă dacă veniți puțin mai după amiază, nu o să mai fie chiar așa de mulți oameni. Dimineața este mai aglomerat pentru că vin turiști în port și vizitează Atena pentru o zi și atunci e mult mai aglomerat. Acum sunt ceva oameni, dar este chiar ok. Am coborât de pe Acropole, cred că am văzut tot ce era de văzut. Posibil să mai fi fost câteva obiective de care nu știam, pentru că, spre deosebire de celelalte excursii, această excursie nu am planificat-o de la cap la coadă, nu am făcut itinerariu, ce facem în fiecare zi, pentru că nu am avut foarte mult timp să mă ocup de asta. E așa multă gălăgie, în spatele meu este gândacul ăla, cicada de care vă ziceam mai devreme, în fața mea niște fetițe cântă Despacito la acordeon. Este foarte frumos tot locul ăsta cu tot dealul Acropole, dar dacă vreți să mergeți, luați-vă încălțări confortabile, dar să aibă aderență, să nu alunecați, pentru că terenul e denivelat și pe jos e marmură, calcar, nu știu, și e posibil să alunecați. Luați-vă multă apă dacă veniți vara. E foarte cald aici în Atena, foarte, foarte cald.
realizat obiectivelor turistice pe care le-am propus, pentru că a început să plouă din ce în ce mai tare. Ne-am adăpostit la o scară, în fața unei scări, și a venit un domn care locuiește în blocul respectiv și ne-a lăsat ne-a întrebat dacă vrem apă sau ceva de mâncare. Foarte, foarte drăguț, și chiar am rămas impresionată că există oameni foarte buni în lumea asta. Am ajuns acasă în sfârșit pe ploaie, dar măcar am ajuns, suntem ok. Și să vedem dacă mai trece ploaia, poate mai ieșim puțin de seară să vedem ce și cum. Bună dimineața, o nouă zi aici în Atena. Astăzi este ziua lui Silviu și o să mergem să petrecem, ca să spun așa, la plajă, dar asta puțin mai de seară. Ieri, aseară, n-am mai făcut nimic interesant, n-am mai ieșit nicăieri, am prins ora 12 acasă. Mergem și în vestitul cartier Placa, unde se spune că sunt așa case chiar în stil grecesc, cum sunt pe insule. Vedem cartierul Placa cu zona Anafiotica. E un cartier mai cu case tipic grecești și trebuia să mergem pe muntele Lycabettus, doar că ne-am lăsat duși de val, de frumusețea caselor. Am cam pierdut mult timp și acum e puțin cam târziu, așa că o să mergem la plajă. Tocmai am fost la plajă. Plaja la care am mers se numește Glyfada și este la o oră și 10-15 minute distanță de Atena, de centrul Atenei mai exact. Plajele peste tot aici, în apropiere de Atena, sunt destul de pietroase, nu au nisip fin, sunt numai pietre, de asta nu vine nici foarte multă lume. Era destul de liberă plaja, nu era aglomerat, lucru care mi-a plăcut și apoi am înțeles de ce, pentru că sunt foarte multe pietre, dar a fost plăcut, a fost prima baie în mare pe anul ăsta. Am întors în Monastirache, unde am venit în prima zi. Dar acum este seară, zona este foarte, foarte animată, multă lume. Am reușit în sfârșit să ajungem pe muntele Lycabettus pentru a avea o priveliște așa la 360 de grade asupra Atenei. Am urcat o grămadă pe jos și apoi încă o parte cu funicularul. Asta este într-adevăr o priveliște foarte, foarte frumoasă. Asta este ultimul obiectiv pe care îl vizităm aici în Atena. Urmează să ne întoarcem acasă, să facem bagajele, să lăsăm curat la cazare și să mergem către aeroport. Gata vacanța, noi am ajuns în aeroport și suntem gata să plecăm înapoi în România.